Dăm voie să-ți arăt de ce n-ar trebui să-i lași pe cei care îți configurează internetul să-ți configureze și rețeaua de acasă. Ideea asta mi-a venit azi dimineață când am fost la un prieten care are un mic business și a fost hăcuit. Hai să-ți arăt ce trebuie să faci atunci când vin băieții aia cu internetul și îți cablează acolo totul și zici gata, merge. Și totul e în regulă și îți conectezi toate dispozitivele și faci cea mai mare prostie posibilă. Acum, povestirea e destul de simplă. Cei care au venit și au instalat internetul au configurat totul pe acolo și au pus aceeași parolă de la router și la rețeaua de Wi-Fi, la care bineînțeles aveau acces și clienții. Și ce să vezi, într-o dimineață s-au trezit că umblă cineva remote pe laptopul lor. Și pot să pun pariu că și tu ai problema asta. Sunt sigur că n-ai verificat setările alea după ce ți le-au instalat băieții cu internetul. Da, hei, nu mi s-a întâmplat acum, ce se poate întâmpla? Nu e ca și cum aș avea toate fișierele contabile din ultimii 10 ani de la business-ul meu, nu e ca și cum aș avea toate statele de plată, accesul la bancă, parole, chestii de genul ăsta pe laptop pe care îl folosesc la serviciu. Și versiunea aia de Windows instalată de băiatul de pe OLX. Acum nu zic că băieții de pe OLX nu fac treabă bună, dar în mare parte de securitate ar trebui să te ocupi tu și uite, astea sunt întrebările pe care trebuie să știi să le pui și configurările pe care trebuie să știi să le faci. Când vin băieții și îți instalează internetul, vin cu routerul lor, că e mult mai simplu să-l configureze și ți l-au și vândut ca serviciu, l-ai probabil în chirie și așa mai departe. Acum, routerul ăla din fabrică vine cu user și cu parolă admin și password sau admin sau pur și simplu user admin și password e enter în căsuța goală. Din comoditate și probabil din diferența asta de înțelegere între oamenii tehnici care vin să instaleze internetul și cei care primesc acest serviciu, ei setează o parolă destul de simplă și pe router și pe Wi-Fi. Una pe care să o ții ușor minte ca să poți să o spui la alții. E bine, chestia cu parolele de Wi-Fi trebuie să fie mai complexă și să ai un cod QR eventual pe care îl poți scana oricine cu telefonul, că toate telefoanele suportă chestia asta și se vor conecta la rețeaua de Wi-Fi fără să știe vreodată parola. Bine, se poate afla și din telefon, dar aia e altă discuție. Acum, ce ar trebui să faci tu? Hai că facem niște demo-uri foarte simple. Am aici, de exemplu, o listă complexă cu foarte multe rutere. Nu știu ce să alegem. Hai să vedem pe unul de la Asus, că e un pic mai complex și în felul ăsta pot să-ți arăt și cum se configurează un router un pic mai complex. Asta ar fi interfața de administrare a unui router. E un simulator, stai liniștit, dacă vrei îți las link-ul mai jos în descriere ca să vezi cum arată mai multe sisteme de operare de routere și să le poți testa înainte să le cumperi eventual sau să te obișnuiești cu ele. Într-un router trebuie setat în primul rând parola de administrator. Aia vine la liber. Ori e scrisă random pe spatele routerului și puțin producători scriu parolele random pentru fiecare router în parte, majoritatea le lasă deschise. Acum, userul principal n-ar trebui să fie admin sau dacă e admin trebuie să-i pui cea mai puternică parolă posibil. Trebuie să te duci la partea de security. Hai să mergem la administration. Administration sau security. Aici trebuie să mergi la, cred că system sau privacy. Router login name. Admin. Parola nici măcar nu-i trecut aici. Trebuie să bagi cea mai complexă parolă pe care o poți băga. Eventual din 20-30 de caractere dacă se poate, cu litere mari, cu cifre, cu puncte, cu semne de exclamare și așa mai departe, pentru că nu o să o accesezi decât foarte rar. Și parola asta setează undeva bine. Acum, la partea de Wi-Fi o să încerc să le explic cât mai simplu. Există mai multe rețele pe care le poți instala pe un router, practic mai multe nume de rețea de wireless. Rețeaua ta de wireless n-ar trebui să se vadă. Nu ar trebui să știe cineva care este rețeaua pe care o folosești tu. Asus XT8, că așa se numește routerul ăsta. Îți recomand să apeși bifa asta, să-i dai hide și atunci când te conectezi la ea să scrii și numele rețelei de Wi-Fi și parola. Stai liniștit, PC-ul sau telefonul tău se va conecta lejer și la chestia asta. Parola de Wi-Fi ar trebui să fie cel puțin din 8 caractere, nu maxim. Ia-ți 2, ia-ți 10, ia-ți 12 și fă-o cât de complexă posibil. O să pui și 25 sau 32 de caractere dacă nu mă înșel și n-ar trebui să fie ceva de genul ăsta. Sub nicio formă 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Este o greșeală pentru că e foarte ușor de spart și cineva care a mai lucrat un pic cu rețelele o să le ia pe încercate și din 2-3 încercări o să reușească să se conecteze la Wi-Fi-ul tău și de atunci are acces la tot. Unele rutere știu să facă o chestie mai deșteaptă și poți seta un guest network. Adică vor crea o rețea separată de rețeaua principală, la care dacă te conectezi nu vei vedea care sunt PC-urile, telefoanele și așa mai departe conectate la rețeaua respectivă. Eu, de exemplu, dacă sunt conectat de pe telefonul mobil la o rețea, pot să văd câte dispozitive sunt în rețeaua respectivă, de unde vine internetul, care sunt adresele de IP interne și așa mai departe. Pot să-mi dau seama foarte ușor ce ar trebui să atac. O altă chestie foarte importantă, dacă routerul tău are opțiune de firewall, activează-o. Pentru că majoritatea routerelor sunt construite cu o anumită adresă internă, adresa de IP. Și majoritatea hackerilor știu acele de adrese de IP, ba chiar există site-uri unde există liste întregi cu
numele principal de utilizator al routerului respectiv, care sunt parolele generice, care sunt metode de a le accesa foarte ușor prin internet și, bineînțeles, multe alte detalii pe care n-aș vrea să ți le spun acum. The Enable Firewall, The Enable the DOS Protection, dă să nu răspundă la ping-uri dacă se poate, dă Enable Firewall la toate setările posibile. Nu o să-ți încetinească internetul pentru că, slavă Domnului, trăim în România unde avem un internet suficient de rapid. Acum, LAN. LAN-ul sunt setările interne ale routerului și aici există o adresă de IP. Încearcă să o schimbi, de exemplu, pentru că majoritatea vin cu 192.168.0.1 sau 192.168.1.1. Cam astea sunt adresele generice. Încearcă să pui aici 142, de exemplu, .1. Primele două n-ai cum să le schimbi și îți recomand să rămână așa pentru că este o adresă de IP internă, dar aici ultimele două segmente poți să le setezi tu cum vrei. Îți recomand al treilea să-l setezi oricum altfel, pentru că cineva care vrea să-ți acceseze routerul să nu poate accesa direct 192.168.0.1 sau 1.1, ci mai degrabă să se chinuie puțin mai mult. La setările de WAN pe care le ai aici sunt setările de rețea care se recomandă să rămână așa cum sunt ele setate, pentru că ele sunt configurate de către cel care îți dă internetul. Acum că e vorba de PPPoE, că se face autentificare cu user și cu parolă, sau este IP fix și așa mai departe, lasă-le așa cum sunt. Dacă mai găsești opțiunea asta, de exemplu, QoS, Adaptive QoS în cazul lui Asus aici, activează-o. Pentru că setarea asta își dă seama care dintre dispozitivele de la tine din rețea consumă cele mai multe resurse și au nevoie de cea mai mare bandă, de exemplu. Se numește Quality of Service. Și în timp, în câteva zile, o săptămână, în funcție de dispozitivele conectate, o să știe că ăsta este un laptop și are nevoie de prioritate eventual în fața anumitor dispozitive, cum ar fi, de exemplu, lumina din baie. Și în felul ăsta nu se aglomerează atât de tare rețeaua. De exemplu, dacă cineva downloadează niște fișiere mari de pe internet și tu vrei să te uiți la filme pe televizor, automat în acest QoS poți să și vezi dispozitivele și poți să-ți dai seama care din dispozitivele respective consumă cele mai multe. Uite, de exemplu, aici există niște și iconițe, sunt mai ușor de găsit, plus partea de customizare unde poți să setezi că laptopul ăsta, de exemplu, să nu rămână niciodată fără internet. AI Protection, s-ar putea să-l vezi pe routerele mai noi. Guest Network, cel de care îți spuneam mai devreme, creează o rețea de guest, una de eventual de 5 GHz sau de 2,4 GHz. Acum, trebuie să știi o chestie despre rețelele de Wi-Fi. Cele pe 2,4 GHz merg mai departe, 10, 20, 30 de metri. Cele de 5 GHz sunt mai apropiate, 2, 4, 5 metri. Activează rețeaua de 5 GHz și în felul ăsta știi că rețeaua ta nu o să bată până la blocul vecin și nu o să-i faci cuiva foarte ușoară munca să stea eventual în scara blocului sau chiar la el în apartament și să săcuiască de la o distanță de 20 de metri rețeaua ta de la business. Cum ziceam, pe prima pagină se află un network map și poți să văd de aici din router care sunt clienții conectați în momentul de față. În cazul ăsta mi-arată un dispozitiv de la Samsung, poate să fie un telefon sau un televizor, o imprimantă, o boxă, un computer, un Google Nest Mini și un telefon. Poți să vezi adresele de IP ale acestora, poți să vezi adresele de MAC, cum sunt conectate, pe ce frecvență de wireless, dacă sunt conectate pe cablu, care e traficul lor și în felul ăsta cineva care are acces la rețeaua ta le poate accesa foarte ușor. Foarte ușor, pentru că majoritatea protocolelor sunt deschise. Am intrat pe pagina unui alt producător ca să vedem. Acum, dacă ai o rețea destul de fixă și știi clar că nu vrei să acceseze nimeni, cea mai bună variantă este să le configurezi după adresa de MAC. Fiecare dispozitiv, că e vorba de telefon, laptop, desktop sau orice dispozitiv care are o placă de rețea de wireless și acces la internet, are o adresă specifică de genul ăsta, din foarte multe cifre, în grup de câte două. Astea le poți configura manual în routerul tău, de exemplu, și să nu se poată conecta nimeni, dar nu cred că vrei neapărat chestia asta. O altă chestie care e foarte importantă la routerele noi, nu ai nevoie să vezi câte dispozitive sunt conectate în momentul respectiv la rețeaua ta de acasă, decât dacă ești foarte bun pe partea de securitate și știi că ți-ai setat niște parole foarte bune. Aici intră în discuție acest cloud. Multe dintre routerele noi îți permit să le accesezi din cloud și teoretic e mult mai ușor să faci treaba asta de pe telefonul mobil. Problema este că atunci când te conectezi tu cu telefonul mobil la o rețea care nu este securizată, s-ar putea să îi dai cheile de acces al cuiva care îți interceptează traficul și îți copiază toate informațiile.
N-ai nevoie de chestia asta și nu-ți recomand să o activezi decât dacă știi foarte bine să o folosești. Practic, tu poți să-ți accesezi routerul de acasă printr-un cloud. Da? În felul ăsta, cu userul și parola respectivă, care dacă sunt destul de slabe, cineva poate să acceseze automat routerul și toată infrastructura ta, doar dacă tu te conectezi la un wireless de la o cafenea. Nu știi că wireless-ul respectiv poate nu e neapărat de la cafeneaua respectivă. Cineva cu un laptop poate să emuleze acel wireless și să capteze toate dispozitivele. Acum, nu o să intru în detalii foarte multe, sper că te-am lămurit cu partea asta de internet și măcar dacă te-am speriat puțin, ca să iei acțiune, să te uiți în momentul ăsta sau mâine sau poimine când ai tu timp la routerul tău și să vezi care sunt parolele de bază. Parola de administrator, parola de Wi-Fi, trebuie să fie una complexă și multe alte lucruri. De exemplu, pentru parola de Wi-Fi, caută un chestie de genul ăsta, Wi-Fi QR Code Generator. Aici spui numele Wi-Fi-ului, aici spui parola și parola mea o să fie ceva de genul ăsta. Asta parola de Wi-Fi, da? Și dau Generate QR Code. Și o să-mi genereze codul ăsta, de exemplu, pe care tu îl printezi și îl pui în business-ul tău, ca cine vrea să se conecteze la internet, deschide telefonul, deschide camera, scanează codul respectiv și pe ecran îi apare SSID-ul, adică numele rețelei respective și se poate conecta foarte ușor cu telefonul la ea. Asta este cea mai simplă variantă prin care să poți da cuiva acces la Wi-Fi-ul tău după ce ai configurat acel guest mode, adică rețeaua mea ar trebui să se numească guest sau oaspeți, cum vrei tu să spui. Bun, cam atât. Sper că te-am lămurit. Dacă ți-a plăcut video ăsta, dacă ți-a părut util, dacă știi pe cineva care și-a instalat internetul de curând sau poate acum 10 ani, dă-i un share ca să-l vadă și el, să mai verifice că probabil parola a rămas aceeași, nu știu, internet 2012. Tu ești responsabil de securitatea business-ului și a casei tale. Indiferent ce rută ți-ai cumpărat tu de 15.000 de lei, nu valorează nimic dacă l-ai lăsat deschis. E ca o mașină pe care o lași deschisă pe stradă. Bun, cam asta a fost. Iar până data viitoare îți doresc numai bine.